Salut! Astăzi o diagnoză pentru nepornire. Nu pornește mașina. M-a sunat proprietarul acum câteva zile, a rămas cu ea în drum. S-a oprit, m-am dus, am verificat mașina în drum să văd ce ar putea avea. Am conchis acolo în drum că ar fi partea de alimentare, pompa de benzină sau firele. De ce? Pentru că primul lucru pe care l-am făcut a fost să umblu aici la valva shredder, să văd dacă are presiune. Am băgat o șurubelniță. După ce am dat la automat, am băgat șurubelnița și nu are presiune. Deci asta înseamnă că nu vine suficientă benzină la rampă. După câteva zile am adus-o la mine. Sunt în garaj la mine acum și urmează să-i fac o diagnoză, să văd ce probleme are. În primul rând am să mă acces pe partea de alimentare, adică pompa de benzină, cablaj electric. Să vedem ce ar putea avea. Ok. Simptomele cam astea sunt. Nu sunt erori, nu e nimic. Nimic. Deci nu are destulă benzină. După ce dau la automat, canci. Nimic. Bun. O luăm procesual, o luăm pas cu pas. Trebuie să verificăm întâi să vedem dacă are curent la releu. Asta o să vedem imediat. Bun, prima oară verificăm să vedem dacă avem cumva probleme cu releul. Ăsta e releul pentru pompa de aer, ăsta e releul pentru pompa de benzină. Se scoate afară. Verificați bineînțeles și releele. Aici punem un strap între 30 și 87. 30 e ăsta și 87 e ăla sau invers. Nu, e ok. 30 e ăsta și 87 e ăsta. Deci bornele mari. Cu contactul pus faceți o legătură între 30 și 87. Eu am un întrerupător de la o bormașină sau nu știu, un șlefuitor, nu mai știu exact ce. L-am adaptat la chestia asta ca să pot să-l folosesc și la starter. Da? Deci se face strap între cele două borne, între cei doi pini. Nu se aude nimic. Ar fi trebuit să se audă acum pompa de benzină, dar nu se aude nimic, pentru că în momentul în care faci strap, pui pe direct. Ok. Deci aici nu avem. Eu am verificat în prealabil releul. Releul e bun. Îl puteți neapărat să le verificați și voi. De aici mergem la siguranțe. Siguranța 19 e pentru pompa de benzină. Siguranța 19 o găsiți în partea asta aici. E siguranța asta galbenă. E cam multă lumină. Asta de aici. Și dacă observ eu bine, cred că e pușcată. E pușcată la mijloc, dacă vedeți. E o siguranță de 20 de amperi. E pușcată la mijloc. Și acolo, dacă vedeți, puțin în partea de sus, e puțin arsă. Asta înseamnă că e un circuit, e un scurt circuit undeva pe cablaj. Pentru că dacă n-ar fi fost scurt circuit, n-ar fi fost arsă siguranța. Bun. Concluzia asta e trasă. Deci avem un scurt circuit, urmează să desfacem, să vedem pe unde. Dar trebuie să vedem și dacă avem cumva curent la pompă. Ok. Pasul următor ar fi următorul. Se pune strap la releu. Se înlocuiește siguranța arsă. Eu am înlocuit-o cu o mini siguranță, că n-am siguranță de genul ăsta.
am înlocuit-o doar provizoriu, pentru a vedea exact unde și care e circuitul bolnav. După ce se întrăgește, să zic așa, circuitul, se scoate carcasa de la pompa de benzină. După ce am scos carcasa pompei de benzină, se bagă un ac de probă și se verifică dacă avem pe firul roșu, dacă avem tensiune. Ar trebui să avem cu circuitul ăsta închis, deci cu releul cu strap, cu siguranța bună, ar trebui să avem 12 volți. Facem între ac și caroserie. Da, avem 12,5. Deci înseamnă că până aici, deci până la carcasă, avem totuși circuitul integral. Scurt circuitul e de la carcasă până la pompa de benzină. Să vedem și continuitatea. Măsurăm și continuitatea la masă. Ar trebui să avem 0 între caroserie și pinul. Da? Avem continuitate. Asta înseamnă că atât plusul, care aduce 12V la pompă, cât și masa e bună până aici. Siguranța arsă a provocat-o probabil un scurt circuit de aici, de la carcasa asta primitoare, până la pompa de benzină sau chiar pompa de benzină. Deci n-am scăpat de desfacerea pompei de benzină. Va trebui să desfac capacul și să scot pompa de benzină, să măsor pompa de benzină. Ok, păi am scos pompa afară. Ce se poate face după ce scoateți pompa? Se poate măsura. Da? Se poate să măsurăm rezistența. Rezistența ar trebui să fie cât de cât. Da? Și este. Vreo 30 de, până în 30 de ohmi. Deci are un minim de rezistență. Continuitatea are, asta înseamnă că circuitul e integru. Și urmează să o testăm direct la baterie. Punem plus la plus și minus la minus. După câte se vede și se aude, e în regulă. Ok. Ca să mă asigur de integritatea circuitului de aici, am pus și aici, am băgat carcasa înapoi de la pompa de benzină și am pus fire direct la carcasa asta. Să vedem dacă de la carcasa cablajului la carcasa pompei de benzină vine curent. Să vedem. Da, avem și aici integritatea circuitului. Atunci, unde faceți scurt circuit? Mai e de investigat. Ok. Am dat peste o situație extrem de interesantă. Am montat pompa înapoi. Am montat conductele, am montat carcasa. Aici la carcasă am cu strap la releu și siguranță bună am voltajul bateriei. Deci voltajul până aici ajunge ok. Ce am mai făcut? Am pus direct, am zis că poate carcasa asta albă o fi problemă. Am demontat din nou pompa de benzină, am scos ambele carcase și de la plutitor și de la pompa de benzină, le-am scos afară și am făcut strap, am făcut legătură directă între carcasa pompei de benzină, da? Între carcasa pompei de benzină și între carcasa ce alimentează capacul pompei de benzină. Da? Am zis că poate chestia asta albă e problema, e un scurt aici. Ei bine, nu a mers. Nu a mers, deci de aici și până aici mi-a făcut scurt. Am zis, bă, hai să elimin cu totul și cu totul și cu totul
circuitul din mașină și am pus am tras cablu direct de la baterie. Da? Bornele bateriei erau puse, și minusul și plusul erau puse pe baterie. Am tras cablu, am pus aici și a început să-mi dea scânteie. N-a vrut să o ia. Uite. Nu vrea să o ia. Deci e un scurt undeva. Având bornele puse la baterie, am zis, băi, poate că face scurt ce am eu aici, cumva pompa, face scurt cu curentul care ajunge pe caroserie sau într-un fel sau altul. Chiar nu pot să-mi dau seama. Ok, am dat bornele jos și am pus firele direct pe baterie. Deci astea merg direct pe baterie fără bornele de la mașină să fie conectate. Restul instalației electrice e deconectată de la baterie. Și totuși, în rezervor, pompa de benzină are scurt. În afara rezervorului e ok. Bun, deci în concluzie, când e alimentată, deci când e în rezervor, când e în benzină, cum ar veni, nu merge, nu funcționează. Cred că, dar benzina nu e conductor. Cred că într-un fel sau altul face scurt. Dacă e în afară, am demonstrat că merge. E extrem de ciudată situația. Am să o scot din nou și am să o pun la baterie să văd din nou dacă funcționează. Am scos pompa afară, a doua oară am scos-o din rezervor și sunt și eu la fel de curios ca voi să văd dacă aici merge sau face din nou scurt. E legată direct la baterie, exact ca primul test. Ia să vedem. Nu. Nu vrea. Nu vrea, se pare că e blocată. Se pare că e blocată. Nu. Nu vrea să pornească. Până la urmă, cred că asta e nu. E exact aceeași treabă. Deci nu vrea. Vă întrebați poate de ce lucrez jos? Pentru că nu vreau să murdăresc bancul de benzină. Punct. Deci nu. E încheiată. Deși mai devreme a mers. Dar de ce nu mai merge, nu am idee. Probabil că e înfundată. Bun, am măsurat-o din nou cu multimetru și văd că e ok. Deci e într-un fel înfundată. Am să o scot cu totul afară și am să văd ce poate fi cu ea. Se scoate în felul următor. Sunt taburile astea, sunt clemițele astea. Se trag de jos în sus. Uite așa. Da, deci se forțează de jos în sus și în același timp, da, se eliberează de aici și se scoate asta. La drept vorbind am văzut ceva așchi de fier în rezervor și e foarte posibil ca acele așchi să fie intrat înăuntru în pompă și să facă scurt pe acolo, pe undeva.
Se văd așchile de acolo, ori sunt de la pompă, da? Văd că rezervorul e din metal. Rezervorul e din, sau ceva metal, e aluminiu probabil. Nu e polimer ca la Corsa. Deci se văd acolo ceva așchi, e foarte posibil ca așchile respective să fi intrat prin pompă, să fi fost trase prin pompă, cumva prin filtru și să facă scurt, dar nu prea înțeleg cum, că benzina intră pe la ax. Ok. Am să văd de ce e blocată pompa și după aia revin. Ok, deci până la urmă se confirmă faptul că e pompa de vină. A fost blocată. A fost blocată și am suflat în ea, am suflat și am tras și am reușit să scot, să-i deblochez puțin axul. Iată, aici vroiam să vă spun, dacă aveți și voi așa ceva și vreți să le scoateți, chestiile astea se scot, nu trageți de ele, nu le îndoiți, nu ăsta, uite, are aici un tab, o mică limbuță pe care o apăsați în jos și o trageți. Și la ăsta la fel, dar la ăsta e bine să aveți un ax și să-l băgați pe aici, pe exterior, pentru că pe interior tabul ăsta micuț, limbuța asta micuț, e destul de greu să o împingeți. Dar băgați un ac aici sau o șurubică mică și o ridicați în sus și atunci trageți foarte simplu. De exemplu, ceva de genul ăsta. Da? Ea acum e asigurată, dar apăsați pe tabul ăsta, pe limbuță și o scoateți simplu afară, pentru că terminalul ăsta are o gaură aici și ăsta are un bumb, o ambotisare. Bun, să lăsăm puțin vorba la o parte și facem ceva de genul ăsta. Aici avem plus și aici avem minus. Da? Deci se aude ca și cum ceva rulment înăuntru sau ceva ar fi cu problemă. Da? Deci se blochează pur și simplu. Se blochează. Chiar dacă acum e bună, am să o bag din nou în rezervor și am să o încerc din nou. Să vedem ce și cum. Bun, am băgat pompa înăuntru, fără corp, e doar pompa. Am ascuns furtunul undeva după buza găurii astea, ca să nu dea benzina afară. Acopăr cu un prosop, în cazul în care faceți scântei, să nu cumva să am probleme cu vaporii de benzină. Benzina nu o să se aprindă, benzina lichidă, pentru că îi trebuie aer mult, dar vaporii sigur o să se aprindă dacă e vreo scânteie, așa că întotdeauna acoperiți să nu lucrați cu vapor de benzină, pentru că sunt mult mai periculoși decât benzina în sine. Și am pus bornele. La mașină și ar trebui să, făcând strap, ar trebui să pornească, dacă vrea să pornească. Da? Ia, Se aude pompa de benzină, acum funcționează. Da? Deci ea, în momentul în care e înfundată, dar se aude cam ciudat. Se aude ciudat în sensul că parcă ar fi rulment sau ceva, sau lagăr sau ceva, ar fi ne la locul lui. Deci acum funcționează. Totuși știind să cred că pompa de benzină e cu problemă și se blochează din când în când. Am să-i montez corpul înapoi și am să o pun în funcțiune, să văd dacă funcționează. Dacă nu funcționează cu corpul, înseamnă că e pompa dusă. Deci după toate verificările și după toate diagnozele, pompa, deși are
continuitate în bobină și deși are rezistență în bobină, uite că se întâmplă să se blocheze, probabil din cauza uzurii lagărelor, și în momentul în care se blochează, bineînțeles, provoacă un amperaj mai mare, provoacă un consum mai mare de amperi, peste 30 cât e siguranța, și pușcă siguranța. Am să îi prezint proprietarului ce problemă are și dacă vrea să o schimbe, bine, dacă nu, o las tot pe asta și probabil la următorul hop din șosea o să se oprească din nou când se blochează. Bun. Bun, am pompa nouă. Clientul și-a cumpărat pompă. De fapt, a comandat-o și oricum m-am dus eu că am avut o diagnoză și care s-a sfârșit cu o schimbare de pompă la un Corsa C în oraș. Și m-am dus eu la același magazin și am ridicat eu pompa comandată de client. Asta e pompa. Se scot firele de la cea veche. Cum v-am spus, apăsați pe ăsta albastru, apăsați un pic aici și îl trageți în afară. Pe ăsta roșu la fel. Colierele astea sunt refolosibile, nu e niciun fel de problemă, se pot refolosi, doar că trebuie desfăcute corect, să nu fie îndoite. Trebuie băgată o șurubelniță suficient de lată în partea asta aici. El strânge pur și simplu, e dincolo, prinde dincolo ca un fel de gheară. Deci pur și simplu se ridică sau se împinge încolo și se desface. Mai apoi iată, vedeți, are ca un fel de gheară în partea asta care se duce și se strânge după. Da? Ăsta la cu noi. Sau, în fine, poate trebuie clientului de la fier vechi la țigani. Se bagă furtunul, ia un clește de genul ăsta, se agață de aici și se trage până... Op. Uite, ați văzut? S-a băgat puțin, mai apoi cu un clește din ăstălalt s-a capsat din nou. E cum trebuie. Îl îndreptați cu cleștele să fie centrat și ăsta e. Simplu dacă știi. Ok. Se ia oala. N-aveți cum să greșiți aici pentru că sunt doar două poziții în care intră. Se ia oala, se prinde, se bagă pe poziție aici, se ține cu degetul. Se ia asta și asta merge la fel într-o singură poziție, care este asta aici. Ceva de genul ăsta. Da? E la nivel, e stabilă, nu joacă, nu... Aici e ok. Aici e ok. Se scoate filtrul. Asta e din nu știu ce material, probabil un material care nu se dizolvă. Se bagă forțat. Dar nu foarte forțat să nu se rupă. Ok. Gata. S-a băgat corect. Asta poate rămâne aici. El oricum o să filtreze numai pe partea asta de aici când o să tragă. Nu o să filtreze pe aici sau prin altă parte. În fine. E și asta o chestie de proiectare. Se iau firele. Se bagă firele înapoi.
Da? Trageți de fire întotdeauna push-pull, sistemul push-pull, să vă asigurați că e ok și mergem la rezervor cu ea. Trebuie montată, am uitat, trebuie montată și la... Pompa de benzină vine întotdeauna în partea asta. Acum eu m-am ghidat după faptul că una e neagră, una e albastră. La albastru vine pompa de benzină și la negru vine returul. Trageți pe ea, verificați dacă e ok, e ok, mergem la rezervor cu ea. Pompa am montat-o înăuntru, am închis inelul de siguranță, am cuplat furtunele și carcasa, am scos mașina afară din garaj că era întuneric, de asta se și vede atât de prost pe filmare, e întuneric și LED-ul de la telefon nu face față. Se pune capacul, se pune mocheta. Ok. Facem și o probă, acum mai dăm o cheie, deși eu am dat o cheie de am scos-o afară, dar dovadă de proof of work. Bun. Cam asta e. A pornit, a mers. Și a revenit oarecum la ralanti până urcă în temperatură. Cam atât. Airbag-ul, marturul cu airbag, știți că vine din problema din carcasa de sub scaun. Nu dezbatem alte teme astăzi decât pompa de benzină.